Frumoase! Nu leși, așa, ai puiul tău. Ia uisulețul. Cum ai? 4 ore. 3 are, mă. Dar unul numai nu poate, ia. Hai după el. Dai cu polohan după noi. Ia cum să urcăm marone. Ia înapoi. Tudore, să te faci înapoi că de vine să țipă de acolo, e drept pe noi în drum. Să poți porni. Mare, bă. Nu spălădești? Da, uite cum pleacă acum. Da, ți-o venit puiul, ți-o venit? Ai văzut o mamă adevărată, nu i-o lăsat nici pe unul. Ia-o la deal, Muclea! Fac forme că sunt mașină, dar altfel. Un trece la deal. Ia-te cu, ia-te cu. Mă doare mierul. Unul sus în Paltin, pe partea de la deal. Este și da nu-i cu ea.